într-un nou episod de Counter-Strike cu 1.6. O de fac și eu ca 1.6. Deci e așa cu arme random, așa te să mori. Așa, am citit. Bă, ce cauți mai acolo, că pe acoperiș, mă jos, sunt pe acolo. Ai de cap. What? Lasă, doar ce că joc. Cât mai prost. Tu mă duci. Băi, cât șase. What? Bă, dar cum tragă prostul. Tragi și tu mai bine. Oh. Bă, serios. Unde ești? Unde ești, mă? Bă, mai serios. What? What? Du-te! Adică cum poți să mă mori și tu? Deci. Bă, dar nu se dau headshot. Upa, măț. Up. Și dacă vrei să bag muzică pe fundal. Cu bombe, serios. Uite și cu mine. Bă, și mai primesc bombă. Bă, da. Serios? Ok, cu pistol începem. Uite, am dat headshot. Headshot. Bă, dar așa sunt boss. Bă, nu pe mine! Așa. Bă, deja sunt boss. Da. Am zis că sunt boss, dar deja m-am omorât. Oh, deja sunt boss. What? Ok. Bă! Deja și 10. Păi deja sunt boss. Boss. Du-te!
What? Unde sunt ăștia, mă? Uite. Bă! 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 Bă, dar n-am cum să joc o porcărie. Bă, deja sunt băs. Dacă m-am trecut unul, dar n-am nimic. Bă, dar prin din toate părțile. Și da, m-am murit. Bă, el pe mine toți. Dacă vreți să sări. Bă, dar nu mai dați respawn sus. Du-te, du-te. Deci du-te și du-te. Că nu mai trebuie în viața mea. Ok. Ok, bă, că am murit sau ce, mă? Eu mă întoarce. Băi, încarcă. Așa, mă. Duce și... Am întors și mie altă armă. Serios. Oba, scuzați-mă. Așa. Ai de capul meu și de zilele mele. Că nu mai pot să scap de voi. Bă, uite-te. Bă, cum să dai altă? Bă, ai nesimțit jocul. Adică eu trăia o armă și tu îmi dai altă armă. Cum adică? What? Chideam camera arma. Bă, e nesimțit. Du-te, mă, de aici, că nu știu oameni. Așa, mă, dar dăm și mie arme. Nu spune că dacă mor de 3 ori îți schimbi arma, acum.
Nu înțeleg mai, nu înțeleg. Bă! Dau GG, vreau pe dau GG. Bă, credeam că nu mai dă mine. Bă, dacă am greu. Du-te, mă, de aici. Unde ești, mă? Du-te! Cât am făcut-o. Hai, mă, că le-am făcut deja. Așa, mă, că vă fac. Alandala. Alandala, ți-am zis-o. Te fac Alandala, bă! Alandala, nu înțelegi de Alan. Bă, ăla trebuie să pe perete? What? Bă, dar nu știu că la spawn ăsta poți să dai și tu pe pereți. Bă, dar toate poți să dai pe pereți, adică suntem Superman. Sper v-a plăcut, sper nu uitați să dați like, share și coment și ne vedem și data viitoare. La revedere, pa! Pa, pa!